Prin utilizarea platformelor de socializare, unii primari au reușit chiar să își crească popularitatea în comunitate. Și asta pentru că internetul nu mai este doar apanajul celor tineri. Unii bătrâni utilizează motoarele de căutare și chiar au pagini de profil online. Imediat anunțăm pe Facebook. Se întrerupe lucrarea cu tare. Și altfel citesc și altfel știu să se informeze. Până să ajungă, puneam pe hârtie, lipeam pe stâlp, lipeam la magazine, să informăm. Oamenii grăbiți, supărați, nu stau să citească ce trimitem noi și ce lipim afișe. Îi dăm fluturașul în mână. Cine stă să citească fluturașul? De asemenea, imediat accesează. Vor, nu vor, se lovesc de acea informație pe care noi o transmitem. De comunicarea online se ocupă chiar primarii, care și-au însușit de-a lungul timpului noțiuni de PR. Este administrat de către o echipă de oameni profesioniști din cadrul primăriei. Este cel mai bun mod de a aduce la cunoștința locuitorilor, cetățenilor, care sunt hotărârile de Consiliu, care sunt lucrările pe care le realizăm în comună, care sunt măsurile pe care le adoptăm noi împreună, toți locuitorii. Avem de efectuat curățenia de primăvară, avem de efectuat cum se procedează, ce se întâmplă. Toate acestea le comunicăm pe pagina de Facebook a comunei. Ba mai mult decât atât, un tânăr din localitate a avut inițiativa proprie de a crea o altă pagină de Facebook, Cumpăna News. În comuna Peștera, autoritățile locale comunică online pentru a ajunge mai rapid la cetățeni. Primarul susține că obișnuiește să-i consulte pe localnici în privința deciziilor, iar rezultatele se văd cu ochiul liber. Am cont de persoană publică și un cont personal. Pe acesta mai mult comunic cu persoanele, acela de persoană publică sunt mai mult prezentate activitățile care se desfășoară în comuna Peștera. E adevărat că în ultima perioadă am așa un număr foarte mare de prieteni, de persoane interesate de activitățile pe care le desfășurăm în comuna Peștera. Chiar după o postare a unui reportaj despre comuna Peștera, unde am constatat că am avut peste 530.000 de vizualizări. Un mesaj transmis la timp prin intermediul platformelor de socializare reușește de multe ori să schimbe cursul lucrurilor. Numărul de vizualizări, mesajele, sutele de mesaje pe care le primim și le trimitem și de multe ori prin această variantă se pot transmite inclusiv imagini despre o problemă anume. Chiar am primit mesaje cu acest încărcate și cu imagine, cu problema pe care, mă rog, dacă e o problemă de un gard, de o probleme de altă natură, atunci transmit inclusiv imaginea respectivă și o putem analiza aici la nivel de primărie. Cetățenii se declară mulțumiți de faptul că sunt ținuți la curent cu tot ce se întâmplă pe plan administrativ. Face un lucru foarte bun pentru că așa știu toți locuitorii ce se întâmplă. E un lucru bun, zic eu, pentru promovarea satului, comunei. În județul Constanța, numărul primarilor care au pagini pe cele mai cunoscute site-uri de socializare este în continuă creștere.